Mai aștept de la voi niște idei. Ce facem? Continuăm cu business-a? Mai cumpărăm? Mai încercăm să facem shop offline? Ce să facem? Aștept ideile voastre în comentarii. Fiți atenți aici combinație. Deci o să iau pumnalele de la Tigax cu 90 de uni și toate anticele de pe shop, adică 35 de antice. Prima dată o să-i dau 90 de uni pe aceste pumnale și toate 35 de antice. Adică toate anticele astea. Tot ce e aici. Bum, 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 bum. Dar nu știu dacă în cap. În cap? Așa, și ne oferă și un content. O să dăm și în ele. Deci o să dăm și în ele. Și aceste pumnale o să le băgăm la un... La cât zice să le băgăm? 37.000 de 7... 37.000 de 5 blocare, 37.000 tine, 15% diavol. Eu zic că merg un... Bă, 290 de uni. Merg. Așa. Și acum hai să vedem și content. Deja s-a dus aici, a? Hai să vedem ce... Bine, știți, toate sunt ale lui. Hai să vedem. Rafinare, e prima dată că... E prima dată când dau la ceva de pe ăsta. Ia. N-a fost să fie... Două ori. Asta e full. Stai așa, să le scoatem pe toate. Bum, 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 bum. Așa. Și hai să vedem. Bam, bam, bum. Wow. Două la rând. Trei la rând. Patru la rând. Cinci la rând. Mamă, n-am mai văzut așa ceva. Cinci la rând. Deci așa noroc n-am mai avut. Iar două, trei. Wow. Wow, wow, wow. Și ultimul, bam. Păi e bine, au ieșit 8, 11. E bine. Și aici avem un mitic. Două mitice. Trei mitice. Trei mitice. Deci trebuie să fie două full. Și avem așa. Full. Full. Bă, cam aia sunt bani. E 50 de uni. 50 de uni și cu 25 cu 25. 100 de uni. 100 și cu ăsta 111 uni. Cam acolo e. Și acum dă să-i le dăm. Fără claritate. Da, da, da. El este, bam, bam, bam. Nu mai sunt atnice. Tonal! Wow, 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 hai să vină banii. Stați așa că ne uităm, mai cumpărăm acum un jad. La 7 uni. Bum. Hai să vedem ce s-a cumpărat. 5 uni. Nu știu ce s-a cumpărat. Dar e bine. Și punem și jadul ăsta. Frumos. Mamă, e cam scump. 9 uni. Așa. Și mai avem și jadul ăsta. Un 35. Bun. Bam, bam, hai să vedem ce facem cu astea. Și avem două coifuri. Coiful ăsta primul cu 15, are 16 fulge și atac și diavol și magie și vânt. Mamă, e bombă ăsta, mă. 25 de uni. Ăsta cu 15 foc. Îl lăsăm și noi la 13 uni. Bombă. Gata. De uni pe ăsta. Ăsta chiar e ultimul. 7 uni și dă să-l punem la 9. Ce s-a vândut de 13 ori? Nu știu ce s-a vândut. Poți colecta banii din magazinul personal. De ce 1.35? 3 zile. Nu poți colecta banii din magazinul personal. Haideți să vedem ce am făcut. Momentan avem vreo 37 de ori. Și hai să vedem. 125 de uni pe contul de bișniță. Bă, băieți, bă. Dar cred că s-a dat doar Jadu. Doar Jadu s-a dat. Mai avem o zi 25 și hai să modificăm niște prețuri. Hai să modificăm cam toate prețurile, ia. Astea le lăsăm la 4 în casă, da? Astea le punem la 3.75. Hai să le punem la 3.75, 3.75. Profetele, hai mă, lasă-le că-s bune. E șarfa-i bună.
Și hai să scoatem rubinul ăsta, îl punem la 14, bă, 13 un să se vândă. Cu ăsta ne-am luat țeapă. Asta îl punem 23. Jadele le lăsăm așa. Astea așa. Astea hai să le scădem la 19 oni. 19 oni. 19 oni. Bam bam. Ok. Ăla lăsăm așa. Ăsta să-l punem și noi la 3 oni fix. Ok. O treci pe straps aici. Gata, așa, astea le lăsăm așa. Nu poți colecta banii din magazinul personal? 49 de oni. Easy. Easy. 202 oni. Hai mă să facem banii aia. Dacă vindem pumnalele astea, ăia-s bani. Am pus astea și mai ieftine. Bă, numai să se vândă, mă. Hai să mai cadem din astea. 45. Hai mă, luați-le. Luați-mi banii. 45. Nu poți colecta banii din magazinul personal. Let's go. 70 de oni. S-a vândut granatul. Și nu mai țin minte ce s-a vândut. Ceva jad, oare? Ceva jad, posibil. Ceva jad. E bine. Cam atât. Hai să punem și noi ăsta frumos așa aici. Bam. Nu prea mai avem multe chestii. Astea și atât. Bă, le punem. Fiți atenți, mai avem 20 de ore. Le punem. Bă, ieftin, mă, ieftin. Fiți atenți aici, gata. M-am supărat. 3 oni 75 astea. Să se vândă tot. Deci 3 oni 75 toate astea. Astea sigur se vor vinde. Ăsta, 20 de oni. Sperăm să vindem tot. Tot, tot, tot. Numai dacă am vândut pumnalele astea cu 250, suntem profit. Hai să vedem ce reușim. Hai să cumpărăm și asta cu 2 oni așa de ultimă bișniță. Și avem până în momentul de față 155 de oni, de să colectăm banii, mamă, s-au dat toate onyxele alea, bine, dar l-am pus la preț slab de tot. Mai avem pe ăsta, pumnalele, eșarfa și astea, bă, hai să le punem și pe astea, mai avem shop-ul o oră și ceva, le punem la 3,50 pe toate. Ia să vedem, 3,55 să fie, gen, să mai scoatem ceva. Bă, și punem și astea, mă, tot 3,55, trebuie să se vândă. Bam, bam. Mai avem ceva pe aici? Nu mai avem. Și punem și eșarfa asta 3 oni. Asta este de plus pe care am luat acum. Și dă să punem astea 2 oni. 2 oni. Astea 22 de oni. Pumnalele. Hai, ne-am luat țeapă cu ele. Le punem la 200 doar acum. Și ăsta. Îl punem la 13 oni. Și ăsta 15 oni. Toate așa. Să se vândă. Bă, tot, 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 tot. Poate reușim să vindem într-o oră 28. Și avem 425 de oni, 435 de oni chiar. Mai avem niște mantii și astea. Bă, am ieșit bine cu bișnița, dar se putea și mai bine. Cred că ne-am luat-o puțin la pumnalele astea și la rubinele alea antice. Că am zis că se scumpesc, că nu se... Dar n-a fost să fie. Și intrăm pe parfii bișniță. S-a terminat shop-ul, s-au terminat toate, toate. Haideți să vedem. Uitați ce scrie. Nu poți colecta banii din magazinul personal. Nu poți colecta obiectele din magazinul personal. O să vedeți și video. Ce am pus, ce prețuri am pus. Deci cam acestea au rămas. Mai avem aici 18 oni. Și dacă văd bine, avem aici 453 de oni. 453 de oni și avem 3 de astea. Hai să zicem 10 oni. 17 oni, 17 oni, 40 de oni, 44, 63, 76, deci am fi pe plus din toată bișnița asta pe care am făcut-o timp de 2 săptămâni, cred, avem pumnalele astea pe plus, adică pumnalele astea le avem cam gratis. Cam asta e... Cam asta e rezultatul. Mai zicem că mai scoatem ceva de pe aici, mantile astea ce mai avem, dar cam acesta este rezultatul. Și acum să ne gândim ce o să mai facem.
Mai aștept de la voi niște idei. Ce facem? Continuăm cu business-a, mai cumpărăm, mai încercăm să facem shop offline. Ce să facem? Aștept ideile voastre în comentarii.